Sincer, acești tăiței din orez cu legume e cea mai des întâlnită rețetă la mine în bucătărie și e foarte simplă. Voi începe prin a lăsa tăiței la înmuiat jumătate de oră în apă caldă, după cum zic instrucțiunile de pe ambalaj. Îi voi mai amesteca uneori pentru a fi sigură că se hidratează în întregime. Recomand să folosiți apă caldă pentru că își vor menține mai bine elasticitatea, păstrându-și textura aia gumoasă. Bun, acum tai varza, ceapa și ardeiul fâșii, morcovul bastonat și subțiri, puțin mai groase decât o scobitoare și voi folosi 3 felii de ghimbir. În continuare, voi pregăti sosul din o linguriță de miso, una de unt de arahidi, una de miere, puțin ulei de susan, 4-5 linguri de sos de soia și 2 linguri de amidon. Amestec până devine cremos. Opțional voi folosi și tofu acoperit cu făină, pe care îl voi prăji în puțin ulei de măsline pentru a-i da o crustă. Acum încep să fac tăiței cu legume. În foarte puțin ulei de măsline prăjesc legumele. Amestec, las la prăjit 2-3 minute fără să amestec deloc, iar amestec și las 2-3 minute la prăjit fără să amestec deloc și pentru a treia oară amestec și las 2-3 minute la prăjit fără să amestec. Folosind foarte puțin ulei, legumele ar trebui să capete acea nuanță de copt pe plită sau pe grătar. Ideea e că nu trebuie prăjite până se înmoaie total, ci doar puțin, cât să fie puțin crude și crocante. După ce prăjesc legumele, dau focul la mic, adaug sosul și tăiței și amestec. După ce amestec bine totul, adaug tofu, jumătate de cană de apă, o lingură de amidon și încă 4 linguri de sos de soia. Eu am folosit în total 8 linguri de sos de soia, dar poți pune după gustul tău, deci recomand să guști. Mai las 2-3 minute pe foc în timp ce amestec și gata. La sfârșit, presar susan copt și ceapă verde peste. Hai să vedem rezultatul.
Salut, sunt Abi și azi am făcut tăiței din orez cu legume. Ăștia sunt tăiței. Nu se văd la fel bine pentru că lumina e mult mai caldă aici, pentru că deja s-a făcut seară și eu eram în bucătărie când am filmat. Hai că eu o să gust acum. Rețeta asta e genială și e cea mai des făcută rețetă la mine în casă. Adică fac cel puțin o dată pe săptămână pentru că e așa de gustoasă, e așa de bună și e super gustoasă. De când am descoperit că legumele pot fi gătite foarte puțin și nu trebuie să fie gătite complet, gen fierte, coapte, ci pur și simplu că ar putea să aibă și o nuanță din cruzimea lor. Wow, ce propoziție! Ce vreau să zic e că mi se par fascinante legumele care sunt gătite foarte puțin și încă mai au puțin din crocanțimea aia, din crunchiness-ul ăla. Adică încă sunt crocante și vii. E super gustos. Deci, la propriu, e cea mai des gătită rețetă la mine în casă. Adică o fac foarte des și chiar am încredere în ea fix din motivul ăsta că o fac foarte des. Am făcut-o foarte des și știu cum să o fac, cum să o învârt. Dacă ți-a plăcut acest videoclip și în general videoclipurile mele, poți să-mi dai un subscribe și să apeși pe clopoțelul de notificare de mai jos dacă vrei să vezi de fiecare dată când postez. Mersi că te-ai uitat. Pa! Două nuanțe foarte interesante ce am avut. Nu? Da. Faci fresh.